Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la primul episod de World of Tanks. Aici vedeți cum mă cheamă. Voi face un joc cu această serie, sigur știți și voi. Așa că să-i dăm drumul, deci vedeți. Videoclipul s-au adăugat multe, dar mă, dacă dai pe asta... E videoclipul, da, totuși... Aș vrea să văd acest videoclip, să-l vedeți și voi, că faceți parte din... Clipul ăsta e șmecher, man. Dacă ar fi așa... Și în joc... Bine, așa e și în joc, nu zic că e foarte diferit, dar... Na. Poc. Nu știu. Așa să fac tankurile, da. Aici să fac proiectilele. Aici sunt toate trailerele combinate într-unul, cred că așa au făcut. Na, și aici iar începe. Da. Așa, aici vedeți, am intrat în clan. Deci aici vedeți numele meu. Deci așa e clanul ROTD. Dacă vreți să intrați, vorbiți cu acest Star Gunner. Noi suntem în Nord America. Aici sunt cu echipierile mei. Adică colegi. Și sunt toate tankurile mele. Sherman. Am un marc pe el, adică dacă în caz să nu știți ce înseamnă marcul, e o steluță, sau dacă nu, la germanie sunt niște linii și înseamnă că știi să joci cu tancul ăla. Deci aici am și simbolul de la clan. Ce mai multe tancuri, am T-54, mai multe chestii. Acum eu aș vrea să joc nu știu, cred că aș juca cu un LC. Acesta mi-a plăcut foarte mult și încă îmi place. Deci dacă dăm la Service Record, la Vehicle și îl caut aici, na. Și dacă ajung la 85%, mai pun o linie de aia. Garage. Și dăm... Asta la Halloween-ul trecut le-am. De un an le-am asta. Halloween.
Random battle, aici n-ai ca pe World of Warship. Buții, bine ai, dar numai trebuie să ai tier 1 sau 2. Adică cele mai mici. Și am dat battle. Aici e chat-ul de la clan, unde vorbesc toți așa. Ne-au băgat în tier 8. Sper că se aude muzica. Se aude oare muzica? S-ar putea să o dau puțin mai tare. Aici vedeți să mă bag direct înainte ca să înceapă ceilalți. Aici nu pot compara tankurile sau ceva. Am început deja și numărătoarea. Asta la settings, la sounds. Și mi-am dat cam încet. Acum vorbește în franceză, dacă nu înțelegeți. Pentru că nu i-am dat ca să vorbească standard din orice țară ar fi tankul, el vorbește în limba respectivă. Și mergem că suntem light. Altele ce și noi facem. Când apare becul sau de tâng, la seama cum m-a spotat. Și mă vede pe hartă, după 3 secunde. După ce m-a spotat, mi apare becul acela. Facem aici un driftuleț. Ca să faceți drift trebuie să apăsați W, D și apăsați pe W, D și apăsați pe space ca să faceți drift pe dreapta. De exemplu, acum m-am spotat. Ați văzut? Artileria o dat după mine. Da, e cam ciudată chestia. Führer Emilu. Puteți vedea acolo. Iar random, eu mă pot întâlni cu coechipieri de mei din clanul meu sau din clanele adverse. Aici tot stau și așteaptă ca să nu știe. Ok. Nu știu, parcă m-aș băga. De acolo e Panther 2 off. Și l-au prins. Nu, așa, nu mă vezi, așa. Aoleu, și Hellcat-ul. Cred că poți da un M6-le ăla. Apoi! Aha. Bun, m-a ratat. Mă lua... nu prea. Merg mie. De general merg în... Poc. Da. Ce crezi? Că eu nu mă pot da? Nu crezi că nu există mașuleri pentru... Serios? Cum s-a blocat? Hellcat-ul ăla, deci e bun că a sărit era... Mă duc, e Hellcat-ul și n-are rost că risc prea mult. Aș putea tot să-l flanchez pe Panther. Mă să mă învăț în jurul lui, că nu pot să mă nimerească dacă mă lipesc de el și... chestia. Și putea să fac. De exemplu, acum trecem în viteză. Voi de acolo nu mă vedeți. Bun, nu mă nimeri.
M44 are două bucăți. Sau mai mult stânga. Nu vreau să intru în cap. Adică nu vreau să intru în cerc ăsta ca să capturez. Nu, așa bun. Vreau să iau cât mai mult pe margine. Să nu mă nimerească că eu vreau să mă duc pe artilerie. Deci artileria se pare no, se pare că nu m-a văzut. Ataș. Ai că m-a prins. A jucat rău. Nu trebuia, n-a jucat bine deloc. Am văzut cum nu prea mai putem. Bine, dacă luam Hellcatul ăla și flancam pe aia T28, că era ușor. T28, uita mai bună. Hai să facem cu 220 de 44. Ăsta e tancul vieții. Ai, e rapid, mobil și bine, dacă e top tier, vai! Deci ce bine! Fix în tierul meu, bă, da. Deci nu se putea mai bine. Deci, spun pe mă, nu se putea mai bine. Deci, efectiv, e genial. Vedeți voi ce rup. Vedeți voi. N-am mai jucat de mult și de asta sunt cam prefănog free-to-play. Dar n-am văzut nicio vizualizare la videoclipurile mele și niciun abonat, din păcate. Eu azi m-am apucat, totuși am vreo 5 ore de când sunt, deci n-ar trebui să mă aștept că sunt miliarde și miliarde de youtuberi. Mai filmez la început măcar să am vreo 20-30 de abonați să vadă ce postez. Na. Doar ca să știu că am o vizualizare și eu la videoclipuri. Măcar că s-a uitat cineva. Na. Eu, dacă vă văd sprijinul vostru, voi continua cu YouTube-ul mare parte. Voi filma multe jocuri, dacă mai să văd sprijinul vostru. Hai că să văd că se uită cineva la mine. Nu m-aș duce, sau m-aș duce. Pe la logic. Hai. Hai băiatul, hai că nu-ți face nimeni nimica. Aoleu. Ați văzut, asta înseamnă să armură înclinat. Ați văzut cum nu m-a penetrat nimeni. Am făcut 700 de damage blocat. O, dar ce facem? Bravo. Nu, stai. Stai cam că stăm noi aici și nu cred. Na, că și eu ți-am dat un 300. De 29-le ăla acolo. Nu ți-aș recomanda să dai cu spatele.
O, dar ce faci? Oh, nu. O, știi că eu, da ce... O, da ce face băiatul. E, uite, bine face. Hai că dacă din două lovituri îl scot. Și el mă scoate tot. Din două! Mulțumesc. Nu înțeleg. Nu. Ține-o pe partea asta, tu ții pe partea aia. Bravo. Zi, te rog. Ce face băiatul? Hai că eu mă pot. Hai că... Opa. Să-l prind. Ok, aduce asta cu să... Hai că l-omoară. Nu înțeleg ce mi-a dat, că probabil că avea nevoie de ceva, misiune sau... Am acceptat. Mi-am rupt șenila, i-am rupt șenila, i-am rupt șenila, da. 1000 damage și blocat cât 700. Așa, acum, nu știu, cred că vom juca cu M4 Shermanul acesta. Îmi place și Shermanul, joc bine, zic eu. Îmi place Shermanul. Oh, perfect, iar top tier. Păi dacă nu mai așa am dat top tier, fightă trup. Perfect, perfect. Acum prin dreapta tot trup și vreau ceva bătaie. Stop tier de ce mă duc cu heavy-urile. Dacă eu prin dreapta pe acolo tot trup cu ceilalți. Vino mai înapoi, mai. Stai să nu. Cât noroc. Poc. M-ai văzut? O ieși degeaba, o ieși ca să-și iei o bucată. Ăla s-a necat. La ei. Hai, ce fraier. Nu voi ieși. Dacă poate... nu, să obliși nici bine. Nu, el vine pe aici. Dacă aș cuceri partea asta de aici de jos...
Oh, direct. Ales cum e prin lateral acum pe ăștia. Vine ăla cu T1 heavy-ul. E nu zic că, hai, stai să pesc. Să mă omoare și o să mă omoară. Doamne, ce că o să mă omoare. No, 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 no. Hai cu laterala. Hai cu laterala. Ok, trecem pe gold. What? Da. Da, what? L-am ratat. Nu înțeleg cum. Dar nu știu cum am tot tras în el și l-am ratat. Cum? De ce, dărfule? De ce? Mă dezamăgești. Nu puteam să rupeam în 12 de 14-le ăla. Nu știu cum. Ce să mai jucăm? Hai să jucăm de asta. Tetris 485. A, și ăsta e bun. Dacă îmi fi luat Tiger Rock, mai era prea fain. Rup și cu 85 ăsta, rupe. 85 îmi place, 85, dar rupe. Dar mi-a dispărut... Ah, doamne, credeam că mi-a dispărut Marcu. Poate am să fac și episoade cu World of Tanks Common Test. Unde vii tu, mă, cu Cromwell-ul tău? Sper că nu stă artileria pe noi. Cum să-i dai bounce? Am pierdut croșeu cu doar bounce, că nu a intrat. Deci fix asta mă gândeam. Păi stai să vezi că stă artileria pe mine să mă mișc. Băi, dar nu înțeleg, frate, de ce să stai cu artileria pe un medium când ai aici KV2, KV1. Când ai ăsta care stă pe loc. Dă pe frate. Mamă, nu zic că nu, dar... Na, totuși să dai pe un medium, adică care merge și 100 HP, adică ce chestie. Și reciproc nu am zis degeaba, da, na, dacă a vrut el
Nu zic nu, dar na. Nu zic că dici așa. Mai jucăm, poate mai prindem un top tier. Poate mai. Poate. Ar fi fan dacă am mai prinde încă un T-O-P-T-I-R. Luăm deja 25 de minute. O să mai țin, poate, vreo 15. Am mai jucat World of Tanks, mai jucam. Astăzi am pus mai multe videoclipuri pentru că mâine nu... Mâine e școală și o să fie mai nașpa totuși. Cred că vreo 2 videoclipuri atât am să pun. O, se uită la mine, perfect. Da, bine să se uite. Acum am observat că suntem de-abia în tier 7. Acum observasem că suntem în tier 7. Cam... știi, tier 7, per. Aha, ăia și pleacă. Cromel și Cromel B-ul. Și la Cromel unde-i? E acolo. Deci, da. Poate stă și o artilerie să mai țină partea asta. Scoda mi se pare că am avut-o. Fury. Fury. Freaking boschet, da. Se merita stra cu siguranță. Și acum dă-i tată și fugi. 48 maxime, ajung. Dați-mi el. Ok, cred că... La 300 deja... Că îi mai dau una. Vezi că vine a doua, tată. Mai vine una.
Fă că mă apropie. Al meu ești. Nu mișcăm, poate m-o fi spotat. Skoda. Grileul ăla sportează acolo. Ata l-a luat, ata l-a omorât pe la crom. Beu. Da. Mă așteptam eu. Hai să nu spui că pierde al nostru. Băi, pierde. Am încercat să-l ajut, dar m-am întâlnit eu, mers mai greu. Aici la Stronghold. Hai să băgăm și cu mise 3. Putem să stăm aici. Asta poate mai jucăm cu 122-44 și s-ar putea să închei video. De capul meu. De ce? De ce pierzi? 10 măcar dacă era 9, dar nu. Fai de cap. O să cam iau. Cam o să mai cam cred că o să-mi iau bătaie. De nou heavy de 10. Îi ceva, 3 heavy-uri. Am un heavy de 10, nu heavy. E nu heavy-uri de 10, nu. E totuși într-un fel bine. Nu mai spotat. Da. Hai, te 50. Seriu. Până dacă nu vine nimeni, deci eu stau aici.
Tu vii cu T57-le ăla. Dacă nu vine, eu nu mă duc, că n-are rost. E o critical. Help T57. Help. Poate am ajutat reloading, poate. Dar mai ai multe? Dar câte are, frate? Câte are? Deci stai, deci mi-a dat 3, 4, 5, 6. 6? Dar câte are, frate? Doamne, 6. Are prea multe. Să mă bag pe ăla, gata, hai că întragi una și nu mai are foc. Da, și Nil, am reparat-o, gata, nu mai are foc. Mi-a dat, nu mi-a scris și pe aia, gata, frate, nu mai are foc, gata, mă arăt. Da. Nu prea am înțeles eu ceva, dar nu. Stai, deci că asta că nu înțeleg. Deci iar top tier. Eu că aș putea oare să mă duc la el să mă infil... Nu știu. Mă duc totuși destul de riscant să merg pe aici și apoi să mă duc direct. Am să stau aici să-l țin. No, nu cred. Nu se iau destul de rapid. Mi se pare că cred că puteam. Oh, perfect. Direct pleznit. Scuzați-mă că tușez și probabil vă bruiez. N-am cum să mă abțin, e practic imposibil. Hai, ieși. De ce nu ieși? Mai dau, dacă ți-am luat mai mult de jumătate de viață ți-am luat. Sub 85-ul meu. Acolo mori. Foc. Hai că am că trag eu și în tine. Foc. Dă repede la 7 secunde. Eu mă duc pe ei.
Dit mi-aș trag, nu mai stau să mai mă opresc. Direct cu 47. Da, nu mai mă duc. Nu știu așa cum am dat să te bagi. Hai să mă duc prin spate. Fac așa ca să ricroșez dacă mă nimerește. Dacă vine cumva ca să-l vreau pe la din cap. Poc! Acum spotează înainte mă ia. Să aici ca să murim. Iese, dar nu mă vede. Haide, ieși. Vedeți? Iese, dar nu mă vede, nu mă spotează. Și putea, dar risc. E 10 cu 10, dacă îl prind, e bun. Ah, m-a prins prin gaură. Și greu să întoarce, cred că are motorul. Ar trebui să fi tras în challenger-ul ăla. Îl văzusem că aveam o ocazie bună. Na.
Așa că atâta cu episodul ăsta. Atâta cu acest episod de World of Tanks, da, vă reveni mâine. Nu uitați să apăsați și butonul de subscribe dacă vă place canalul și butonul de like dacă vă place seria. Și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!